Am multe întrebări. Deci nu am multe întrebări, da? Să rămână, bună ziua! Bine ați venit la conferința noastră de presă de astăzi. Alături de mine, după cum vedeți, este vicepreședintele PNL Alba, domnul Gabriel Bășa, consilier local în cadrul Consiliului Local al municipiului Alba Iulia. Înainte să îl rog să prezinte subiectele de presă cu care a venit astăzi la conferința de presă, dați-mi voi să vă rețin eu atenția cu două subiecte. Primul dintre ele se referă la un program pe care PNL Alba Iulia îl desfășoară de ceva vreme și am primit solicitări inclusiv din partea unor dintre dumneavoastră să revenim cu informația legată de acest program, legat de programul de meditații gratuite pentru elevi. Sigur, ca și ca didactic, am urmărit cu interes rezultatele simulărilor care s-au desfășurat luna aceasta la nivel județean. O opinie personală, dacă vreți, din punctul meu de vedere, eu cred că elevii noștri pot mai mult, cu siguranță pot mai mult. Nu cred că au luat foarte în serios simularea, unii dintre ei, și dovadă este și faptul că rezultatele, cel puțin din punctul meu de vedere, nu sunt mulțumitoare. Cu siguranță la bacalaureat rezultatele vor fi mult mai bune, asta pot să o garantez, dacă vreți, cu toată lumea, pentru că știm cu toții, atunci când este, ca zic așa, cuțitul mai aproape de os, poate că și stimulul este altul, dar asta nu înseamnă că nu trebuie să se continue pregătirile și din punctul acesta de vedere, PNL Alba Iulia vine în sprijinul celor care doresc să mai pună o cărămidă, 2, 3, 10 câte doresc la pregătirea pentru bacalaureat. Vorbesc aici pentru elevii de clasa 12-a și nu, în ultimul rând, există program de pregătire și pentru elevii de clasa 8. Așadar, continuăm ceea ce am început de la începutul acestui an școlar și în semestrul al doilea. Continuăm programul. Pentru clasa 8-a, disciplinele la care se oferă pregătirile gratuite sunt româna și matematica. Iar pentru liceu, pentru clasa 12-a, sunt română, matematică, geografie, istorie, economie, tot ceea ce este nevoie pentru probele obligatorii și pentru treburile la alegere pe care elevi vor avea ca și probe la bacalaureat. Așadar, toți cei care doresc, fie elevi sau părinții elevilor, dacă doresc să își înscrie copiii la acest program de pregătire, se ia legătura cu noi aici la Secretariatul PNL Alba Iulia. Sunt și câte, fie direct la noi la sediu aici, sau dacă nu și prin telefon pot să o facă. Sunt domnișoarele, colegele noastre care cu foarte mare amabilitate le vor pune la dispoziție orice fel de informație. Sunt 3 numere de telefon, chiar 4 mi-am notat. 0258 810 911, 0758 420545, 0748 692 837 și 0752 198 517. Sigur, o să trimitem materialul și informațiile în astfel încât să puteți să îl aveți ca și sursă de informație noastră, dar rugămintea este așadar pentru cei care doresc să se înscrie sau spuneam părinții dacă vor să-și înscrie copiii, să ia legătura cu colegile noastre pentru a își înscrie sau pentru a se înscrie copiii direct în grupele de pregătire. Și în ce zile vor fi? De principiu, după amiaza este programul. Sunt la început de săptămână luni, sunt miercuri și vineri, joi și vineri. Dar dacă sunt solicitări, programul este flexibil. Luni, joi și vineri, da, în principiu. Da. Sunt mai multe serii la sediu aici la noi la PNL Alba Iulia. Și după amiază, deci ceea ce trebuie să se știe este că sunt după amiază, după ora 3, când se termină programul de școală, de la 3 la 4 jumate, de la 5 la 6 jumate, de principiu cam o oră și jumătate este ședința de pregătire și pentru gimnaziu și pentru liceu. Dar
repet, fie părinții, fie elevii pot să vină sau să sune și să se înscrie în locurile de pregătire. Dacă sunt solicitări, se pot suplimenta locurile fără niciun fel de probleme. Asta este un subiect pe care vreau să vă supun atenției. Iar cel de-al doilea este un subiect legat de un proiect pe care tinerii liberali din județul Alba îl implementează în această perioadă și până în luna mai. E vorba despre un proiect care se cheamă O carte pentru un frate. Este un proiect lansat în urma ședinței de Birou Național al Cluburilor Studențești Liberale, care a avut loc biroul luna aceasta la Râmnicu Vâlcea. S-a discutat atunci despre o analiză care s-a făcut la acest moment și s-a constatat că în numeroase comunități din Ucraina, unde există populație românească, tinerii români au nevoie de carte în limba română. Și atunci s-a considerat că unul dintre demersurile necesare, absolut necesare în acest sens, este realizarea acestui proiect care vizează așadar colectarea de carte în limba română pentru tineri români din Ucraina. Proiectul este la nivel național, spuneam, este realizat la inițiativa CSL Național, se implementează în fiecare județ și noi aici, în județul Alba, colegii de la Clubul Studențesc Liberal și colegii de la TNL îi ajută în acest demers. Venim așadar cu o rugăminte, cu o propunere pentru toată lumea, deci orice persoană care dorește să contribuie la acest demers de ajutare a tinerilor români din Ucraina, care, spuneam, au nevoie de carte în limba română, pot să facă donații de cărți, nu s-a specificat neapărat anumite domenii, dar de principiu să fie carte în limba română, să fie oricum domenii care vizează categoria de vârstă pentru tineri, da? Asta ca să fie foarte clar. Și spuneam, donațiile, cărțile care vrea lumea să le doneze pot fi aduse la noi la sediu, fie aici la sediul județean sau la sediul municipal, urmând că la finalul campaniei, în 15 mai anul acesta, atunci se termină campania și proiectul O carte pentru un frate, spuneam, la finalul campaniei toate aceste cărți să fie strânse din județe la nivel național și apoi de la București se vor trimite, sigur, o delegație din partea CSR și din partea TNL va merge în Ucraina la aceste comunități pentru a dona aceste cărți, spuneam, vot de carte în limba română pentru tineri din Ucraina. Bun. Când se încheie proiectul? 15 mai. 15 mai anul acesta. Dacă dumneavoastră aveți întrebări, o să vă rog la final. Dacă nu, acum îl rog pe domnul vicepreședinte Gabriel Pleșa să se adreseze noastră. Bună, bună ziua. În primul rând să mă scuzați că vorbesc destul de greu. Speram ca pe astăzi să mă repar puțin, dar văd că vocea e cum e. În primul rând, aș aborda un subiect de interes național, dar, să zic așa, de interes județean. În primul rând, vă spunem că am încheiat, noi zicem cu succes, campania de strângere de semnături pentru europarlamentare. I-am predat. Am reușit să strângem peste 25.000 de semnături la nivel de județul Alba. La nivel național, din câte știu eu, ieri, când s-a depus lista de candidați pentru Parlamentul European, Partidul Național Liberal a avut cele mai multe semnături strânse la nivel național, sau oricum, aproape bară la bară cu cei de la PSD, UNPR, PC. A fost o campanie în care ne-am implicat toate organizațiile județene de tineret, de seniori și în care, sigur, am vrut să vedem oarecum barometru politic în județ după ieșirea din USL. Suntem mulțumiți. Ca dovadă, știți foarte bine că avem și un candidat pe un loc semi-eligibil, dar zicem noi că un loc destul de bun în persoana vicepreședintelui Consiliului Județean Florin Roman. Aș reveni acum
la probleme locale. În primul și în primul rând, aș aborda unul din subiecte va fi referitor la un proiect de hotărâre votat în urmă cu câteva zile, în ultima ședință de Consiliu Local. Vreau foarte, foarte mult și am ținut să vin la această conferință de presă pentru a face niște precizări. Este vorba de acel proiect de hotărâre despre care dumneavoastră ați relatat în mare parte cu privire la cererea de împăcare a celor inculpați în dosarul Unirea, da? Celor 5. Mă rog, unul din ei știți, viceprimarul Voicu și 4 membri din fostul Consiliu de Administrație. De ce vreau să fac precizări pe acest subiect? Pentru că în presă am văzut că s-a notat poziția mea de cerere de amânare, dar nu s-au dat, adică s-au dat explicații, dar nu că eu le-aș fi dat acolo în intervenția care am avut-o. Și mi se pare corect să precizez acest lucru. De ce? Eu am făcut această cerere de amânare pentru faptul că, știți foarte bine, încă Consiliul Județean este constituit parte civilă și că deocamdată n-au votat o asemenea cerere de împăcare și de stingere a procesului, a acțiunii penale. Și am zis, până nu face acest lucru Consiliul Județean, care de prima dată s-a constituit parte civilă în acest proces, nu putem face acest lucru, pentru că riscăm să continue procesul, o instanță să poată da o sentință în favoarea procurorilor, da? De condamnare, și atunci, sigur, se va pune întrebarea de ce noi ne-am împăcat și nu ne-am constituit ca parte civilă în primul rând și ne-am împăcat fără să... Și cine va plăti pagubele hotărâte de instanță? Mi se părea foarte riscant. Eu am cerut colegilor să amânăm acest proiect până la ședința de Consiliu Județean în care se va hotărî sau nu împăcarea părților. Personal, și am spus-o și acolo și o spun, am fost chiar martor în acest proces, consider că toți cei 5 sunt nevinovați, dar părerea mea că nu puteam risca împăcarea înainte de a vedea ce fac cei de la Consiliul Județean. Țin foarte mult să spun acest lucru pentru că în ceea ce am văzut că a apărut ulterior în presă, se înțelegea că eu și noi, liberali, am votat împotriva împăcării sau procedurii de împăcare care este valabilă după noul cod penal. Nici vorbă de așa ceva. Nu avem niciun fel de problemă cu niciunul din cei care erau din cei 5, ci doar vreau să ne asigurăm că procesul penal se va stinge aici. Nu aveam toate aceste asigurări și din câte știu, și cred că știți și dumneavoastră, Consiliul Județean a cerut, sau președintele Dumitrel, a cerut o expertiză și vrea să vadă și vor lua o decizie după ce va avea această expertiză. Da? Deci asta am ținut foarte mult să precizez acest lucru. Ar mai fi un subiect pe care aș vrut să-l abordez mai de mult, din păcate am lipsit vreo 3 săptămâni de la conferințele de presă. Poate nu este de actualitate, dar țin foarte mult să spun aceste lucruri, chiar dacă par tardive. În urmă cu 3 săptămâni, deputatul Călin Potor a plecat de pe colegiul numărul 1 Alba Iulia la PSD. Da? Știe toată lumea. Vreau să vă spun următorul lucru. Eu cu deputatul Potor am făcut 2 campanii electorale. Am fost șef de campanie electorale și la locale în 2012 și la parlamentare. N-aș fi avut niciun fel de intervenție dacă n-aș fi văzut declarația care m-a deranjat extraordinar de tare a dânsului, în care spune că în campaniile electorale
făcea campanie cu câțiva oameni de la PNL și cu mulți de la PSD. M-a deranjat enorm de mult. Vreau să vă spun următorul lucru și o spun și știți că nu fac afirmații gratuite. În campaniile electorale și de la locale și de la parlamentare mă străduiam enorm să pot să-l scot pe domnul Potor împreună cu cei de la PSD. Expresia era: du-te, Gabi, că nu vreau să mă... Mergeți voi că nu vreau să mă afișez cu roșii. Ei, dacă atunci erau roșii, da? Și nu vrea să se afișeze, cum poți, sau câtă ipocrizie poate să fie, treci în barca puterii, bun, se întâmplă în România din nefericire, treci în barca puterii și faci asemenea declarații. Adică atrag atenția și celor de la PSD, deși suntem în opoziție, să aibă mare, mare grijă cu astfel de oameni. Și noi l-am primit pe domnul Potor venind de la un alt partid. Și noi am crezut în primă fază că va fi un om care va trage, va munci. Vreau să vă spun că după ce a ajuns deputat și cred că știe toată lumea eforturile care le-au făcut liberalii și organizația municipală pe care o conduceam atunci de a lua 51%, da? Am câștigat, vă aduc aminte, în toate cele 50 de secții de votare din Alba Iulia. Nu s-a întâmplat niciodată așa ceva. Am câștigat peste tot și l-am făcut deputat cu 51,6%. Da? Vreau să vă spun că anul trecut, în 2013, nu știu dacă l-am întâlnit de 2 ori pe domnul deputat de Alba Iulia Călin Potor. Adică lipsă de activitate de la ședințe, de la acțiuni. Am tăcut din gură, sigur am încercat să îl conving să revină, l-am sunat, dar pur și simplu, după ce a devenit parlamentar, nu l-a mai interesat. Sunt extraordinar de mirat acum când apare, sigur, sunt curios cât va ține minunea, în una-două conferințe de presă la PSD. N-am niciun fel de problemă cu dânsul ca persoană, dar nu pot să suport ipocrizia. Dânsul știe foarte bine și aș vrea, dacă va citi aceste lucruri sau va auzi, să încerce public să mă contrazică. Nu va putea acest lucru. Deci am făcut împreună cu organizația municipală PNL Alba Iulia 2 campanii electorale, una în care, dacă se făcea turul 2 la primar, intra în turul 2, adică domnul Hava a intrat pentru prima oară în turul 2, dacă exista turul 2 la alegerile de primar, și a doua în care a devenit cu 51,6% parlamentar. Deci se poate spune că 2 campanii în care bune. Vreau să vă spun că am fost extraordinar de indignat de această expresie și, repet încă o dată, nu am nimic cu domnul deputat ca persoană, dar mi se pare corect să nu faci declarații, cum să vă spun, dulci atunci când te duci în altă parte și denigratoare la adresa foștilor colegi. Mai mult de asta, probabil v-au precizat și alți colegi de-a mei, dânsul n-a fost niciodată dat afară din PNL. Pur și simplu a plecat. A plecat singur, a trecut la grupul parlamentar PSD, a votat nou guvern, deci n-a fost niciun fel de cerere de plecare a dânsului sau de hotărâre a biroului municipal sau județean de a-l da afară. Sigur, implicarea este, într-un an de zile de activitate politică, tinde spre zero. Asta vă spun, fără niciun fel de ocoliș. Aș mai avea și un al treilea subiect. Tot din ce s-a întâmplat în presă în ultimele 2 săptămâni, aș vrea să iau o poziție categoric împotriva unor afirmații care au fost făcute odată de primarul municipiului Alba Iulia și a doua oară de domnul Dorin Nistor în articole de presă, evident, în care spunea că noi, liberalii, de fapt, ne și nominalizam, ne-am opus investițiilor în cetate, încerc să citesc cât mai corect, ne-am legat cu lanțuri de pom și ne-am bătut cu excavatoarele. Vreau să vă spun următorul lucru. Și domnia sa și domnul Nistor fac voit această confuzie pentru a deruta memoria albaiulienilor.
numai că ea nu este atât de scurtă. Acele incidente cu lupta cu buldozerul sau legatul de asta n-a existat, dar mă rog, haideți că dă bine așa ca roman. Legatul cu lanțul de pom s-a petrecut acum 3 ani de zile când a dispărut parcul Custoza. Vreau să vă spun că și acum eu regret acel parc și regret că n-a existat forța suficientă atunci de a opri buldozerele să distrugă acel parc. Nu ne-am opus niciodată și nu ne vom opune niciodată investițiilor încetate pe străzi, oriunde este nevoie în acest oraș. Niciodată. Până la urmă, sumele le votăm în Consiliul Local. Nu le hotărăște o persoană sau două. Le votăm în Consiliul Local. Nu ne-am opus, repet o dată, modernizării străzilor, nu ne-am opus modernizării pieței unde a fost parcul Custoza. Nici vorbă de așa ceva. Am zis să le modernizeze și să se păstreze vegetația, atât cât poate fi păstrată. Da, a fost atunci o emulație extraordinară pe care n-am simțit-o niciodată de Revoluție încoace, o mișcare spontană, în special a tinerilor. Am avut o petiție online semnată de peste 3.000 de oameni. Am avut acel lanț uman în care au venit peste 700-800 de oameni, vă dau cuvântul meu de onoare, erau din colegii mei liberali, dar foarte puțini. Am văzut pensionari, am văzut tineri, am văzut studenți care au venit pentru salvarea acelui parc. Știu că parte dintre dumneavoastră ați fost și atunci și vă aduceți aminte că a fost o emulație extraordinară, a fost o mișcare spontană extraordinară a societății civile. N-a avut nimic politic și vă spun cu toată sinceritatea că regret și acum dispariția acelui parc. Nu regret faptul că am încercat, chiar opunându-ne așa naiv cum am crezut că putem opri acele buldozere, nu regret nicio clipă că am făcut acel lucru. Și n-aș vrea să compromită cineva această idee. De aceea am vrut acest drept la replică, am vrut să-l dau prin presă, dar am zis că de ce să-l dau doar într-un ziar. Așteptam să pot să vin la o conferință de presă, din păcate au fost alte priorități în această perioadă și știți, au fost colegii mei, președintele, care aveau lucruri mult mai interesante și mai multe de spus, dar l-am rugat pe Adrian să mă cheme la prima conferință de presă la care putem sta mai liniștiți de vorbă, sau dovedit să fie astăzi și am ținut foarte mult să fac aceste precizări. De asta n-am dat atunci, n-am ținut la un drept la replică. Mulțumesc, eu cam atât la. Dumneavoastră, dacă aveți întrebări. Deci domnul Potor a mințit, clar. Cu campania electorală? Nu cu campania electorală, cu faptul că a fost dat afară din Da, se poate spune, deci minciună. Deci se poate verifica, dacă ar fi fost dat afară, ar exista o hotărâre prin vot a biroului municipal al Bailea la care era membru. Ar fi existat o hotărâre a delegației permanente PNL Alba pentru că a fost parlamentar de Alba. Deci, conform statutului dânsul, doar aceste două organizații puteau să-l dea într-un fel sau altul afară. Nu există niciun fel de astfel de hotărâre, nici măcar n-a fost vreodată pusă în discuție. Deci e un mincinos? Deci nu vreau să spun că este un mincinos, dar în această problemă am mințit. Dânsul n-a fost dat afară. Dar și acum este dat afară. Adică a plecat. Conform legii partidelor politice, ultima adeziune este cea valabilă. Dânsul nu și-a dat demisia de la noi, nici măcar n-a considerat că e demn să vină să-și dea demisia, deși așa consideram că e normal, pur și simplu a apărut într-o conferință de presă cu domnul Dânsu. Și anterior v-a anunțat? Nu. Pe mine nu, l-a sunat înainte cu o seară de a apărea cu domnul Dârzu, parcă joia a fost, când era PSD? Joia? Joia a fost conferință de presă cu domnul Dârzu, miercurea seara l-a sunat pe președintele Atanasiu și a spus, uite, eu vreau să trec dincolo și... Dar ce nu i-a plăcut la PNL? Pe asta cred că trebuie să întrebați pe Deci, ce nu i-a plăcut la PNL? Eu pot să vă răspund din punctul meu de vedere. N-a fost niciun fel de stresiune. Dânsul pur și simplu n-a mai activat la PNL. Deci un an de zile, personal, și acum știți că sunt un om care fac activitate politică. L-am văzut de 2 ori. L-au sunat în 2013. Mulți din oamenii, din membrii noștri care au făcut campanie cu dânsul, l-au căutat telefonic.
pentru diverse probleme, să se întâlnească la birou parlamentar, să discute anumite probleme. Nu le-am mai răspuns, nu știu dacă una sau două persoane mi-a confirmat, foarte mult s-au spus, nu ne răspunde la telefon. Eu nu vreau să zic că domnul Botor vrea să facă acest lucru la începutul anului 2013, dar după părerea mea, încet, încet și-a făcut acest calcul, care îl spun eu, pentru că probabil nu-l va recunoaște dânsul și probabil nimeni nu va avea curajul să-l spună în public. Care este un calcul simplu. Dânsul ar vrea, în naivitatea dânsului și probabil în naivitatea altora, să-și mai asigure încă un mandat de parlamentar. Adică, la PD nu se poate întoarce, la PNL nici acum nu era candidat dacă nu se hotărea de la București să rămână parlamentar în funcție, da? Și la PSD rămăsese PSD-ul, da? Și probabil vrea să-și asigure un alt mandat de parlamentar. După părerea mea, este doar un simplu calcul personal. Vom vedea și veți vedea și dumneavoastră activitatea politică de acum înainte a domnului Botor la PSD, când știu că avea chiar o aversiune, repet, îi numea roșii. Da? Nu vreau să mă afișez cu roșii. Mi-era foarte greu. Noi eram într-o alianță politică. Eu eram președinte de organizație. Eu eram șef de campanie electorală. Aveam cunoștințe la PSN, oameni pe care îi respectam. Mi-era foarte greu să apărăm acolo, să apărăm în campanie electorală, fără candidat. Dar mi s-a întâmplat de nu știu câte ori. Și așa cum a fost, am dus aceste campanii electorale. Deci trebuie să... Eu sunt foarte sincer cu dumneavoastră și urăsc ipocrizia. Și tocmai pentru adevăr spun aceste lucruri care poate altfel nu le-aș fi spus niciodată. Deci să nu spună dânsul când am văzut acea frază că am făcut campanie cu câțiva de la PNL și cu restul de la PSD, vă spun, am văzut negru în fața lor. Așa am zis câtă ipocrizie poate să existe într-un om ca să când știe câte eforturi umane și materiale s-au făcut pentru a deveni deputat. Dacă îmi permiteți chiar numai o completare. Eu personal am avut o relație bună cu domnul Botor. Am colaborat ca și colegi de partid, dincolo de statutul fiecăruia în cadrul organizației. Ceea ce vă pot spune eu ca unul dintre foștii candidați la președinția organizației municipale este faptul că după ce dânsul a pierdut anul trecut competiția, am simțit din partea dânsului faptul că cumva nu se mai regresea. Și poate că și faptul că a pierdut competiția de președinte pentru PNL a fost unul dintre motivele care l-a făcut să se auto-îndepărteze, așa cum spunea și domnul Pleșa, dânsul s-a cumva auto-exilat în cadrul partidului. Lipsa de activitate a fost tot mai pregnantă după acel moment. Da, subliniez, fără a pune nimeni la zid, fără, Doamne ferește, nu s-a pus A fost o decizie pe care dânsul personal a luat-o și nu numai, mai multe persoane au încercat să vorbească cu dânsul, să cumva să-l readucă în barcă, pentru că nimeni n-a avut nimic personal cu el. Nu cred treaba asta, da? A fost o decizie pe care dânsul a luat-o, aceea de cumva, am spus, de a se auto-exila în cadrul partidului și lipsa de activitate a fost unul dintre semnele de genul acesta. Aș vrea să precizez, să nu înțelegeți prin lipsa de activitate doar activitatea în organizații sau ședințe sau acesta. De câte ori ați văzut dumneavoastră că sunteți oameni de presă să fie anunțate consultări sau cu publicul sau audiențe parlamentare la domnul Botor? Ați văzut vreodată anul trecut? Că eu nu mi-aduc aminte. Deci, bun, care e activitatea unui parlamentar? Nu discut de activitatea politică, de activitatea pentru care ai fost ales pe un colegiu. Nu era normal să faci audiențe parlamentare, să-ți faci treaba în teritoriu. Eu n-am văzut o astfel de activitate anul trecut. Și cred că nici nu asta. Mai nu, mai serios, nu numai o dată m-ați întrebat pe mine, de aici fiind la masă, domnul Botor când vine la conferințe de presă. Le numărăm pe jur de la umăr. Sunt mai multe motive. Asta se întâmplă când un candidat ca Botor e impus de la București și cei din organizație nu îl doresc.
Și evident, pentru că nu l-au dorit ca și candidat, nu l-au votat și a fost impus. A fost neapărat că nu era N-am dorit. duce discuția. Nu a fost o competiție internă, dânsul a fost al doilea din 5. Deci nu a fost chiar nedorit. Problema este că lipsa de implicare, știți? Adică după ce ai depășit momentul ăla greu, nu mai vii, nu Dacă mai îmi apar, nu mai faci permiteți, nimic. v-aș da un contraexemplu. Domnul Potor, într-adevăr, a fost unul dintre oamenii care, cu ghilimele de rigoare, a fost impus de la București. Dar vreau să vă spun că mai avem un caz în PNL Alba, domnul deputat Simedru, care, din punctul meu de vedere, nu poate să existe comparație între cei doi. Domnul Simedru chiar este un liberal între vechi liberali. Da, a pierdut o competiție internă atunci și ulterior decizia la București a fost cea care, dar dânsul, din punctul meu de vedere, și-a meritat, și merită și și-a meritat. Deci nu poate să fie comparație între cei Da, doi. dar și domnul Simedru tot de la București a fost impus, că liberalii l-au Vrea- dat pe domnul Nicușor. V-am Și spus, atunci dânsul aici a a fost pierdut. o ruptură la nivelul conducerii partidului. Și există în continuare. Nu a fost o ruptură. Nu există o prietenie Dacă ar fi extraordinară. toate care povestiți dumneavoastră, domnul Simedru poate că n-ar fi implicat în partid în modul în care este. Este șef de campanie în momentul ăsta la nivelul județului Alba. Acum eu nu vreau să discutăm aici, să conflictul de presă. Există ruptura asta, domnul Simedru o recunoaște, toată lumea știe, care știe ce se întâmplă în PNL. Deci nu, dar e una normală până la urmă, nu Sunt rupturi și într-o familie și probleme. Apoi, într-un partid politic lăsat în țară. Dar e vorba de rupturi. personal. Deci nu discutăm despre relații personale, Simpatie, ci discutăm despre antipatie relații până aici. politice. Asta vreau să spun, că între domnul Potor și domnul Simedru chiar nu putem să facem o comparație de genul acesta. Dar nu noi am făcut-o. Îl veți ierta pe domnul Hava că a defrișat parcul Custozul. Eu, Ca cetățean, nu ca cum să vă spun? consilier. Da. sau politic. L-am și iertat pentru că sunt și credincios în afară de asta, da? Și așa ne învață, da? Religia. Dar vă spun cu toată sinceritatea că e regretabil că a dispărut Parcul Gustoza. Regret foarte, foarte mult. Și cred că și dumneavoastră. Sigur, ne ducem mult în piața cetății acum, la festivaluri. Ați văzut ce înseamnă începând din mai încolo să stai în mijlocul pieții în toiul zilei. E nebunia de probleme. Deci e foarte, foarte greu. Sigur, noi ne dorim și anul trecut am avut o întâlnire de Consiliul Local în care mai speram să punem 2 terase acolo ca să mai poată sta lumea, că e o singură terasă în care lumea nu are loc să stea, știți foarte bine. Din păcate, din motive tehnice, nu s-au putut amplasa pentru că era vorba de alimentare. Să sperăm că anul ăsta va fi. Și că tot m-ați întrebat acest lucru, să știți că încă nu s-a luat o decizie, sperăm să o luăm săptămâna asta referitor la programul teraselor de pe Bulevardul Transilvania. Eu am fost unul din cei care am cerut până la ora 23, nu ora 22. Adică mi se părea că pe un program de vară, când se întunecă la ora 9:30, să închidă ei la 10, nu știu ce rol mai au terasele alea. Știți? Acum înțeleg și pe cei de la blocuri. Din păcate, nu o să, în afară de terasele care există la ora asta și au existat anul trecut, în șanțurile cetății, se pare că datorită procedurilor se lucrează la caietul de sarcini și asta nu vor fi mai multe în acest sezon, așa că nu vom putea muta pe toți cei care stăteau la terasele de pe bulevard la un program până la 2-3 noaptea în șanțuri. Și atunci îmi pun problema evenimente, ca, și știu, Campionatul Mondial de Fotbal sau altele care știți că de regulă se vizionează, știu că sunt dimineața, sunt chiar. Sigur că cei care au terase acolo, vă rog, își vor dori un program cât mai mult. Îi înțelegem pe oameni, s-a propus inițial la ora 22, noi am zis 23, unii dintre noi, acum am zis, haideți să facem o întâlnire și cu proprietarii de terase și cu proprietarii de locatari. Și să încercăm să obținem o chestie ora 23 sau 22, să vedem să împăcăm și pe unii și pe alții, dacă se va putea. Însă, trebuie să recunoaștem și noi, ca și dumneavoastră și eu, ca albaiulieni, că dacă vrei vara să te duci să, bei un suc, o bere, să mănânci o înghețată, nu o să te duci cât e soarele puternic, ci o să ieși seara. Și atunci,
seara să ieși la 9:30 și la 10 să se închidă terasa, nici asta nu e o atracție pentru albanieni și nu cred că e... Dar în piața cetății nu au mai fost cereri de autorizații. de Sigur că terase. sunt și 2 terase aprobate, dar din păcate, repet, din motive tehnice nu s-a putut anul trecut. Eu sper anul ăsta să apară cele 2 terase. Undeva lângă unitatea militară, parcă una, sau amândouă am plasat undeva lângă unitatea militară, dacă nu mă înșel, cam astea erau locațiile. Și ar fi foarte bun. Dar cine a Sunt multe pe solicitat? șanțuri, sunt multe. Nu, deci sunt aprobate 2 locații la care se va face licitație. Și cine va câștiga, da? Deci sunt aprobate 2 locații. Pe șanțuri acum, sigur, dar ați văzut ce se întâmplă. Acum, bun, că e accesul și dinspre latura de vest. Dar foarte, foarte multă lume nu se mai duce prin șanțuri până acolo, că li se pare, mai ales dacă sunt pe jos, li se pare că e distanța mare și mai bine ar prefera să se ducă aici undeva în piața cetății, știți? Aici cred eu că e marea problemă. Și atunci eu zic că ar fi bine să fie mai multe locuri de agrement în piața asta cetății. Chestia că pe șanțuri nu deranjează Așa. pe nimeni. Pe șanțuri nici nu au program. Pe șanțuri au non-stop. Până la ultimul clip. Și noi ne dorim, deci Consiliul Local, Primăria, toată și cred că toți albanienii își doresc să activăm cetatea, să vină lume, să vină turiști, să fie circuit în șanțuri, că așa ar fi extraordinar. Dar uite că durează lucrurile astea, merg încet. Merg încet pentru că sunt multe spații nefolosite, adică faci foarte mult, faci sute de metri fără să ai nimic a stânga-dreapta. Știți, aici e problema. Vor fi, știți că se scot 12 obiective. Dar când? Se lucrează la caietul de sarcini, dar până se licitează, până trece perioada de contestare, ne trezim undeva în luna mai. Până ăștia își amenajează spațiile, probabil că anul ăsta primii vor deschide undeva în toamnă. De sezonul ăsta e ratat cu cele 12. Și atunci rămânem tot cu cele de pe bulevard și cu cele câteva existente aici. Așa anul trecut a fost ratat tot din aceleași motive. Deja Exact. e Așa păcat este, că da? trec verii. Anul trecut se lucra încă la latura de vest și știți că era program de utilități. Deci nu era rezolvat partea de rețele. Da. Aici sunt motive obiective, nu pot să zic că cineva a tărăgănat lucrul ăsta. Dar la cele de succes, atribuirile sau împărțirea spațiilor, sunteți de acord cum au fost date și cum ați verificat ca și consilieri locali? Sunteți Spațiile care sunt date și care funcționează. cum să vă zic, se verifică noi, ca și consilieri, sigur, mergând în teren sau mergând pur și simplu la terasa sau la spațiul respectiv. Dar sunt cei de la aparatul de specialitate a primului pe care îi întrebăm. Dom'le, se țin de ce fac acolo? Cum să vă spun? Cei care au rămas, pentru că știți că au fost 10 sau 12, cei care au rămas, Winners, cine a mai rămas dincolo, în partea cealaltă, scap acum locațiile, cele 2 terase sau 3, au rezistat, adică au investit. Ceilalți nu. Dar felul în care au fost date, adică, eu știu, am întrebat cei de la primărie, probabil vă citiți și presa asta online. Da, aici sunt foarte restanțe la mână. Păi am văzut Cele că de trebuie aici. să dați replici la articole la care noi nu putem să dăm dreptul la replică, Eu? că nu avem articolul de fond. Da. Asta cu Ah, partidul da, deci eu sigur, știți foarte bine, sau nu m-ați văzut nici pe Facebook, nu m-ați văzut nici... Da. Da, așa e. Rar când mă apuc din pe presa online. Recunosc. Da, dar despre ce era vorba? Nu, despre, în general, spațiile, cum au fost atribuite și cum au fost date așa până acum cele care funcționează. Asta vreau să văd dacă aveți de opinie în legătură cu, știu eu, ceva nereguli sau suspiciuni despre Primele niște spații, legături sau știu eu. primele spații știți că s-au făcut niște asocieri între Consiliul Local și investitorul respectiv. Au fost 5 ani de zile, toate pe 5 ani de zile, în 2 ani de zile trebuia să termine investiția. Nu pot să vă spun că din 12, parcă mi-aduc aminte obiective, doar 3 își făcuseră treaba. Sigur, i s-a reziliat contractele și acum unele intră din nou în licitație. Cum era și normal, de altfel. Adică s-a aruncat cu tare și cu tare să facă asociere atunci la început cu primăria, dar n-a mai fost în stare să-și facă. Au urmat și anii de criză, în care probabil mulți au picat și asta s-a întâmplat. Da, s-a pierdut. Sunt de acord cu noastră că s-a pierdut primul tempo. Primul pas s-a pierdut. Da, nu este de nerecuperat.
Pentru cele două spații, cele două terase, Da. acum se lucrează la caietul de sarcini. Nu, alea au fost votate, eu asta am și întrebat acum și sper să fiu că au fost votate în primăvara trecută, dar nu s-a mai licitat. Pentru că erau niște probleme, nu era predat amplasamentul, scuze, la cei de la Corint. Lucrarea la Corint nu era recepționată ca să o dea înapoi primăriei și atunci pur și simplu nu aveau voie să spargă dalele ca să se cupleze Dar care la apă. lucrare? Deci, m-ați înțeles, au fost niște probleme. Care lucrare nu a fost recepționată? Păi, Renovarea inclusiv zonei partea- istorice? Da, inclusiv partea de piața cetății și asta. Adică nu era făcută încă recepția. De ce? Știți că au fost acele discuții și probleme de corecții financiare și în presă și s-a întins un pic treaba asta. Constructorul nu și-a luat toți banii pentru că erau banii blocați, el n-a fost de acord, firesc pe undeva, să spargă ceea ce s-a făcut până n-a recepționat primăria lucrarea și atunci s-a blocat acolo. Deși era o tărere de Consiliul Local cu 2 locații. Acum eu cred că nu va mai fi această problemă și chiar am întrebat pe doamna Edviga, nu mi-a dat chiar un răspuns, sau mă rog, n-am auzit eu foarte bine că era gălăgie, dar mă interesează foarte mult. Adică încă 2 locații sper să avem pe lângă cea de la... fi scoase la licitație? Acum, Da. acum, în începutul lunii aprilie, eu fac parte și din Comisia de Licitații și mi-a zis de la domeniul public, deși ne anunță cu o săptămână înainte, că în prima parte, probabil, nu știu cum va pica, 3-4 aprilie, ne va chema, de obicei miercuri, joi se face, ne va chema la Comisia de Licitații. Ceea ce înseamnă că scoate o parte din locațiile astea, îți gata caietele de sarcini. Și unde sunt locațiile, dacă mai... Să vă reamintiți o dată, astea 2... Una din ele țin minte că era înspre unitatea militară și una spre universitate. Deci probabil unde era scena, vă aduceți aminte, tot timpul să spunea așa, probabil unde era în stânga scenei și cealaltă aici unde era, ce e aici în partea asta, celălalt, Losenau, monumentul Losenau, în dreapta monumentului Losenau, cum te uiți spre unitatea militară. Deci așa mi-aduc eu aminte că erau amplasate. Deci în piață. Da, ceea ce era ok până la urmă. Cu ce mai este aici cafeneaua asta Carolina sau cum se numește, cu ce mai sunt trăsurile, eu zic că de bine de rău. Deși, dacă va fi afluență și vor să vină să stea seara la o bere, sunt puține scaune, vor fi puține. Dar Da, cam ce e ceva. suprafață au cele două spații? Păi era cu podium, tocmai ca să nu undeva 10 pe 8, ceva de genul ăsta. Deci ceva mese intrau, că calculase cineva că țintă vreo 20 de mese, ceva de genul ăsta. Cam 20 de mese știa cineva și că, domne, ar fi ok. Nu mă prea pricep la asta, sincer, la chestii cu terasă și asta, dar era ceva. Și eu cred că și dumneavoastră v-ați dori mai bine să mergeți seara acolo decât să mergeți pe Bulevardul Transilvania. Nu? Între blocuri. Sau nu știu, eu cel puțin așa cred. Bun, că e o terasă ca și Gavroșu, care e spre parc. Sigur că acolo e ok, dar, sau ceilalți de pe partea cealaltă. Dar aici, între blocuri, chiar nici nu mi se părea extraordinar să vezi niște blocuri ca ambianță, nu știu, ca locație. Despre bariere și accesul restricționat în cetate. Da, se lucrează la un regulament. Deocamdată n-a intrat în ce pot să vă spun. Va fi un tarif. Aici eu am avut o discuție, deocamdată n-am văzut proiectul de ordine, n-am văzut regulamentul, ca să avem obiecțiuni clare pe regulament. Am încercat să scutim albaiulienii de taxă. Dar se pare că primăria nu prea vrea, tocmai pentru că albaiulienii de regulă aglomerează zonele respective. Adică, vedeți, sărbătoare sau liturghie duminica, toată lumea parchează de nu mai ai unde. Sunt de acord, dar parcă, nu știu, mi-ar fi plăcut ca măcar albaiulienii să simtă că e lucrul lor acolo și că ei au măcar dreptul ăsta. Vreau să văd proiectul și atunci o să-mi pronunț poziția, știți? Da, să meargă pe jos albaiulienii, mai sunt și ăștia la 70-80 de ani care leșină la soare, știți? Aici e marea problemă. Că pom nu mai prea avem. Următoarea ședință de CLCD. De Consiliul Local de obicei știți că e după 20 de luni, dar se pare că va fi o ședință extraordinară tocmai pentru a vota mai repede
probabil va fi și acest regulament de care zicea domnul Presecan, și s-ar putea să fie caietele de sarcini, sigur, pe locațiile astea. Și atunci, probabil că ne va... Plus programul teraselor, care eu am crezut că ne și cheamă săptămâna asta, dar încă nu ne-a spus nimeni. Am primit ieri din partea dumneavoastră o solicitare vis-a-vis de lista partidului pentru europarlamentare. Dacă aveți până acum acces la informație, dacă nu sau spuneți sau le aveți. Okay. Ce problemă? Nu era lista completă, am înțeles. Am primit-o și eu. Da, că s-a dat și aseară în presă, am văzut la presa centrală. Ce puțin primul 10 minute. Nu, eu am pe toată. O vreți toată cu cei 30 Și și... toate și pe site-ul PNR-ului. Dar nu astăzi a apărut, eu n-am. Astăzi a apărut. Deci eu am primit-o ieri după amiază undeva pe la 6, cam așa. Nu atestează, deci merge bine treaba în Consiliul Local. În ce sens? Nimic, așa zic. Nu mai mulțumim. Asta, v-am spus ce e problema. Merge bine. Asta dumneavoastră hotăreți. Nu știu ce să vă spun. Unele da, unele nu. Din perspectiva partidului care face opoziție. Din perspectiva partidului care face opoziție? Da. În Consiliul Local? Da. Da. Care ar fi în opoziție. Este. Acum, sincer, cam dumneavoastră veniți probabil la ședința Consiliului Local și domnul Iulian și mai veniți. Dar discuțiile și, cum să spun, luările de